Salutare prieteni, cu voi este iarăși Simeon Tomiță și astăzi vă prezint top 10 jocuri pentru calculatoare slabe. Numărul 10. În această joacă trebuie să ucizi dușmanii, și la figurat și la propriu. O, da, apleacă-te cu... Hello. Această joacă este mereu activă. Eu chiar aș spune că e prea de tot. Dușmanii, dacă îți observă umbra, ești mort. Dacă îți aude sunetul de reîncărcare, ești mort. Sunt atât de multe arme încât îți vine să iei o armă și să-i nimicești pe toți acești pidu. Eu sunt Simeon Tomiță, motherfucker. Iar în rest joacă el la înălțime, în special în optimizare. Numărul 9. Acest joc începe cu o istorie. Tatăl încearcă să-și pună copilul în pat, dar el începe să țipe. Nu vreau să dorm. Și desigur suntem obligați să-i spunem o poveste. Asta și facem. E timpul poveștilor Personajul principal și-a pierdut unchiul și în căutarea unchiului el se pierde în lumea magică, unde și întâlnește unul din localnici. Salut! Fuu la dracu! Fuu râtu! Ce-i cu personajul ăsta? Măcar avertizează când apari la cameră cu acest face. Ea îndată ne conduce în sat și ne face cunoștință cu toți. Localnicii sunt niște creaturi ciudate la care din fund le cresc încă o pereche de mâini. Fundul mâinii. Iar după ne ducem la rege. El știe unde este unchiul nostru. Eu tot vreau să plec cu el în aventură. Și aici s-a început. De ce să plece doar el? Dar eu când o să plec în Dubai? Du-te la dracu! Joaca e ușoară, deși eu stau la același nivel. Dar acest tip a trecut-o din prima. De ce așa? Poate pentru că ești lenos. Dar în rest joaca e faină. Încercați. Numărul 8. Jocul este destul de original. Cowboy intră în bar și se începe totul. În primul rând, dacă joci cu un comp slab, e de ajuns atâta sânge și activitate. Merită de încercat și acest joc. Numărul 7. Acest joc necesită răbdare foarte mare. Și să treacă acest joc nu o pot face toți. Dacă te enervezi la acest joc, du-te la administrator și... Numărul 6. Este un joc preferat de mulți, dar o nouă parte nu va mai apărea. Ești un monstru, tu distrugi visele oamenilor. Așa că jucați acest joc acum, că nouă parte nu va mai ieși. Numărul 5. Acest joc este despre jocurile olimpice. Este făcut pur și simplu fain. Aici sunt tot felul de sporturi, începând de la alergatul la timp până la întrecerile pe bicicletă. O grafică excelentă, o atmosferă bună face acest joc foarte fain. Dacă aveți Windows 8, este necesar să lansați de pe numele administratorului. Dar dacă aveți Windows XP 7 sau 10, atunci el va merge fără probleme. Numărul 4. Aici este un loc cu nisip imens. O rachetă este trimisă pe o oarecare planetă. Voi aveți grijă de minele amenajate, voi construiți baza și navele speciale pentru a ajunge la alte planete. De asemenea, puteți construi module utile. Numărul 3. Un joc cu acțiune dinamică. În acest joc vi se va spune pas cu pas ce să faceți și veți lupta folosind sistemul intensiv și trebuie să distrugeți dușmanii, precum altă ieșire nu o să aveți. Numărul 2. American Truck Simulator. Continuarea Truck Simulator. Începerea acțiunilor în SUA. Dezvoltatorii au pregătit cele mai legendare mașini. Puteți merge pe un teritoriu foarte mare, cu o mulțime de locuri celebre. Jucătorul trebuie să înceapă jocul în scaunul conducătorului auto, extindu-se treptat capacitatea sa ca în cele de urmă să creeze cea mai mare companie de transport din SUA. Numărul 1. Sunt de acord că aceasta nu e în totalitate o joacă, dar nu am putut să nu o adaug, deoarece e foarte interesantă. E ca și cum un bal mascat pe smartphone. Programa vă permite să gestionați emoțiile și puteți crea diferite faze amuzante. Da, la instalare opriți antivirusul. Nu vă temeți, programa n-are virus, pur și simplu antivirusul șterge fisura și programa nu poate să se instaleze. În orice caz, sunt convins că această programă te va amuza pe tine și apropiații tăi, sau te poți distra singur. Cam atât pe azi, puneți un like și abonați-vă la canal, căci eu postez în fiecare zi. Numele meu este Simeon Tomiță. Pe curând!